primul rând, mi-a plăcut foarte mult atmosfera. Mi s-a părut un program foarte interesant. Am avut multe lucruri de învățat din el. Într-un final, chiar a fost foarte util pentru mine. Cele mai utile concepte pentru mine au fost, în primul rând, planificarea săptămânală, care pe mine personal m-a ajutat extraordinar de mult. Să zic că am câștigat undeva la o eficiență într-o lună de zile de 50% per total din task-urile care mi le-am programat, față de un 20% care îl făceam în mod normal. Un alt instrument care am început să-l folosesc mai des au fost întâlnirile one-to-one. Ușor, ușor am văzut că dau rezultate, acordul de relație, și pe acesta ușor am început să-l pun în aplicare. Am început prin a discuta în primul rând așteptările care sunt, după care stabilirea unor obiective, după care am încercat să explic exact ceea ce îmi doresc de la persoana respectivă și exact ceea ce mă aștept de la persoana respectivă. M-am asigurat că persoana respectivă a înțeles ceea ce am cerut. De asemenea, am început să-i cer feedback față de ceea ce am discutat și față de task-ul respectiv care l-am dat. Eram mult prea preocupat cu task-urile care le aveam zi de zi și feedback-ul nu mi se părea atât de interesant. Mi se părea mai interesant să dau un rezultat și o soluție imediată decât să stau și să și discut dacă modul în care eu am abordat lucrurile a fost cel corect sau nu. Într-un final, se pare că merge totul într-o direcție extraordinară. Instrumentul de rezolvare de probleme și de planificare de obiectivi mi s-a părut un instrument destul de util. Ne-a ajutat, prin exercițiul care l-am făcut, ne-a ajutat să vedem importanța lui și importanța de a vedea lucrurile în ansamblu și a nu ne duce imediat la o soluție care se vede în primele 5 secunde după care ai întâlnit o problemă. Și am înțeles că, de fapt, o analiză mai detaliată va duce per total la o soluție mult mai bună și mult mai fiabilă. Aș recomanda acest curs altor persoane datorită faptului că, în primul rând, îți oferă o nouă perspectivă asupra tuturor lucrurilor, poate fi o perspectivă și în plan profesional și în plan personal și, în concluzie, eu, cred că, la fel cum m-a ajutat pe mine, îi va ajuta și pe ceilalți.